la crâșmă vine Lucibiat și vine cu... Uite! Mă duc că n-am fost săracul ăla, așa. Doi. N-am fost așa. Doi. Prinde în dinți, tata mea. Dacă ai prins în dinți, ești cel mai bun. Să fie o dracu, că te ție ți-l dacă ai prins în dinți. Ai! Hai, domnule, că ai prins. O țâr mai aveai și loi, frate. Haide. Ce Alex? Mușcă, tata. E belea cu el să moare, zici că-i dă la gâne trubat după lese. Acum. Dar că e os. Dă tu, dragă. Acum mușcă, ia-te la el. N-am văzut. Auzi acum. Acum. L-am mușcat și de tata. Încă o dată, Luci! Hai, cea Luci, cu cea. Îi da. Lasă-i, dă muleu pentru ce a făcut băiatul, nu? Ia cu dinții. Ia cu dinții, mă. Deschide dinții. Să mă dă la mort acolo. No, cânt o dedicație, acum ți-i dau. Ia-i în dinți. Ține, Gheorghiță. Prinde-o cu dinții, bă. Uite perversul. Te luau! Luci Găghitu.